Hai să începem cu rugămintea la dumneavoastră foarte clară, să veniți în viziunea noastră. Ce înseamnă în viziunea noastră? Nu în viziunea ceea ce prezint aici, asta este exclus. Fiecare trebuie să aibă în viziunea noastră vis-a-vis de această întâlnire, și anume interactivă. Oricând vă puteți sau vreți, opriți, puneți întrebări, ne oprim, discutăm, este mult mai important decât prezentarea. Ok? Și acum, pentru câteva minute, să intre toată lumea în acest concept ca să putem să-l derulăm. Există în felul următor. Dezvoltă echilibrat. Asta este titlul conferinței, este partea a doua. Și, mai mult decât atât, asta este ceea ce ne caracterizează și considerăm că este cel mai important lucru. De-aia o să-l vedeți la fiecare prezentare și îl punem și noi și pe slide-uri și o să-l vedeți și pe roll-up-ul din fața ușii, ca nu cumva să-l uităm. Și anume, nu-i poți învăța pe oameni nimic, îi poți doar ajuta să găsească răspunsurile în ei înșiși. Galileo Galilei, deci asta este tot motoul sau succesul acestei întâlniri. Nu există nimic de învățat, nu există, ci pur și simplu este un schimb de experiență, este un schimb de înțelegere asupra vieții. Dețiți. Atât. Da? Bun. Acestea fiind spuse, am plecat de la individual development și foarte scurt, acest individual development a fost ales după, cum vă spuneam cu brandul, dar are două direcții distincte și care sunt foarte clare. Unu, este ales pentru că individual te invită, dacă vorbești despre dezvoltare individuală, să o faci doar tu, pentru că nu o poate face nimeni altcineva în locul tău. Este individual development. Ești tu ca individ pus în postura să evoluezi, să te dezvolți, să faci ce vrei tu. Asta e prima conotație și e un pic mai largă. A doua, poate mai, în fine, a doua este la o invitație de, cu ghilimele, da? Deci trebuie să aveți un pic de toleranță la această afirmație și poate și la altele pe parcursul de astăzi, de a ieși din mulțime. Eu personal nu cred în mulțimi, nu cred în societate, nu cred decât în indivizi. Indivizii sunt cei care formează societăți, mulțimi și chestii de genul ăsta. Deci întotdeauna, eu personal, deci vorbesc strict în numele meu, consider imbecil când pui accentul pe o societate, dar uit de indivizi. Mie mi se pare că drumul ar trebui să fie exact invers. Pune accentul pe individ și se reflectă în societate, într-o mulțime, într-o firmă, într-un grup de prieteni, în ce vrei tu. Ăsta este motivul pentru care este ales individ. Și chiar ieri îmi venea în cap, cred că a afirmat cineva, cred că m-a aprobat, dar nu știu sigur, știți că a zis că secolul 21 va fi un secol religios sau nu va fi deloc. Dar nu știu, știi ceva? Malraux. Mersi. Nu rețin nume, deci nici cu... rețin principiul. Asta e o afirmație care... Eu cred că secolul 21 va fi a indivizilor sau nu va fi deloc. Deci dacă nu se va pune accentul pe bun, la nivel de orice, cum e în învățământ, nu se pune accentul pe individ, nu se pune accentul pe copil. În firme, bla bla, nu se pune accentul pe individ. Deci știm asta din experiența noastră. Și în momentul în care se va muta accentul de pe mulțime pe individ și individul dezvoltându-se va reflecta asupra mulțimii din care face parte, nu contează că e firmă, că e societate, că e școală, că e ce vreți dumneavoastră, atunci cred că se poate vorbi despre ceva. Asta este motivul pentru care am ales individual development. Bun. Și atunci zici, dom'le, hai să vorbim despre individ. Și cum se poate face acest individual development? Cum te dezvolți? Plecând de la o definiție a inteligenței, nu e a noastră, asta l-am reținut când am plăcut, Robert Kiyosaki, inteligența este capacitatea de a face disocieri cât mai fine. Asta înseamnă că cu cât le vezi mai disociat, cu atât te ajută să le administrezi, să le manageriști mai ușor. Pentru că de obicei, sau noi, de multe ori am primit de-a gata și nu diferențiat ca să ne ajute să le administrăm. Și atunci, din punct de vedere al acestor disocieri, am considerat că trebuie să avem grijă de viața profesională și imediat o să vedem ce e, de viața personală și imediat o să vedem ce e, și de viața... Aici e o chestie self-development. Noi nu am un termen mai bun de atâta, nu avem în acest moment. Self-development înseamnă dezvoltarea ta în raport cu tine însuți. Dacă aveți un alt nume mai inteligent decât self-development, îl plătim. De la modul serios. Credeți-ne că nu este ușor. Deci ani de zile noi am spus, altfel nu ar niciun rost să vă spun acum, nu am înțeles, în fine. Dar oricum, deocamdată, până în 2015, dacă nu aveți o idee mai bună, rămâne așa. Deci astea sunt cele trei direcții în care un individ, în accepțiunea noastră, poate mai fi și altele, am încercat să le simplificăm, dar fără a le face simple.
pur și simplu să ne fie mai ușor de acceptat.